Și joi seara m-a dus cu soția de la lucru. Mașina era. Eu la ora 9 am ieșit la balcon și am fumat, mașina era. Noaptea, seara. Dimineața ies, mă duc până la piață, mă uit, mașina nu-i. Prost am rămas șocat. Și m-am văzut și plasmașul ăla de la ruli, care sub 50 de ani era rupt. Și gata, mașina am văzut să fie frate. Și am intrat deodată în greu din caz și a stat ca 902. Atât mașina încuietă și păcat, cum hătați oamenii cu mașina. Eu trebuie că când ies de mașină, eu controlez ușile. A bunuri, materiale nu ați lăsat în casă? Au rămas hainele care am câștigat de la nuntă, care au dat părinții, nașii. Am furat o mașină. Care a fost scop? Mă duc acasă. Unde acasă? De la Voican la Gătrești. Am ajuns acasă, am luat o piv, m-am bătat și am adormit în mașină. Cum ați pătruns în mașină? Am deschis. Cum? La zamoc am luat. Șurubelți, cu clești, cu... Fără șurubel. Mașina era încuietă? Da. Și cum ați intrat, iată, în salon? Pe partea la vădite. Nu am format nici zamoc. Cu ce l-ați forțat? Cu bucate sără. Cum ați pornit motorul? Am rupt de la zamoc, am rupt de sub, am rupt plasmasul și am scos palițul. Anterior ați fost judecat? Da. Pentru ce? Tot pentru furt. Ce ați furat? Și o nimerit. Ați stat la închisoare? Da. Câți ani? 5. Când v-ați eliberat? În 2013.